Salutare, suflete dragi! Pe mine mă tot frământă un subiect în ultima vreme, ce vizează pe scurt subiectul judecății. Vreau să vă ofer perspectiva mea cu privire la asta și vreau să răspund la întrebarea de ce ne judecăm așa ușor pe unii pe ceilalți și viața în general și cum facem să scăpăm de asta. Consider că judecăm atât de mult, ne judecăm pe noi, judecăm pe ceilalți, judecăm viața și tot ce implică ea, tot ce ni se întâmplă, fără să uităm să judecăm până și moartea. Judecăm totul, fără să ne dăm seama că nu avem instrumentul potrivit cu care să judecăm. Și știți care este acela? Perspectiva cea mai înaltă cu privire la tot. Câtă vreme judeci lumea prin lentilele proprii, care sunt mai mult sau mai puțin aburite, prăfuite, pline de tot felul de postere vechi care nu te mai reprezintă, dar pe care nici nu te încumeți să le dai jos, ce practic ne obturează, ne umbresc privirea, ne blochează priveliștea de afară, ca să nu mai vorbesc de rama prin care privești, care poate fi mai mare, mai mică, mai îngustă, mai lată, nu contează. Ideea este că suntem nimeni ca să judecăm orice. Și nu o spun cu răutate, vă rog, nu vă duceți direct acolo, acest cuvânt nimeni. Vă spun că câtă vreme nu ești conectat la realitatea tuturor lucrurilor și nu știi exact ce se întâmplă cu adevărat într-o situație, n-ai de ce să judeci. Pe lângă faptul că judecata ta n-ajută la nimic, ba chiar poate deveni în timp o poluare energetică, mentală, psihică, verbală, cum îmi mai place mie să spun, o vomă intelectuală, care însă te face să te simți bine în pielea ta, protejat de ceea ce tocmai ai scos pe gură sau în scris sau doar ai gândit. Însă acel lucru te face să te simți sigur, separat de obiectul judecății. Eu nu sunt ăla. Uitând din nou că ești una cu tot ce te înconjoară, deci de fapt te judeci pe tine însuți. Te invit să stai să te gândești când a fost ultima oară când părerea ta, care nu a fost cerută, sunt sigură, a ajutat la ceva. Te rog, fă această introspecție acum. Sunt curioasă cu ce răspuns vii. Singurul care chiar ne-ar putea judeca este atoate Creatorul, este divinitatea, însă slavă Domnului că El nici nu se gândește să ne judece, altfel n-ar mai avea timp de nimic la câte prostii facem. Doar noi o facem aici pe pământ și credem că e drept. Uităm zica la bătrânească, nu face altuia ce ție nu-ți place și că în final chiar nimănui nu-i place să fie judecat. Nimănui. Practic ea din libertatea de a fi, din libertatea de a te exprima ca ceea ce ești. Și încep eu așa pentru mine să-mi clarific de unde vine nevoia noastră de a judeca constant, de a ne da cu părerea constant. Și cred că se leagă de valoarea proprie, de valoarea pe care ți-o dai tu însuți în această lume și în propria viață. Ajung, desigur, la modul în care am fost crescuți de către părinți, familie, societate, nu? Copilul, până la o anumită vârstă, nu prea are un cuvânt de spus. Nu s-a născut într-o societate deja formată, trebuie să învețe să se adapteze ei. Și nu știu câți dintre voi veți rezona, însă nu prea aveai voie să-ți dai cu părerea, cel puțin cei din generația mea, nu era destul de mare. Și zic aici ce glumă bună. Aș întreba acum, câți dintre voi vă credeți totuși destul de mari cât să vă dați cu părerea? Că doar vârsta nu mai e de mult un criteriu și vă zic eu, mari înțelepți ai lumii au învățat că judecata nu este o valoare. Iar acum acei oameni care au fost copii, fiind mari, fiind independenți, cu o gândire proprie, adică formată de alții, de-abia aștepți să fii ascultat, nu? Să-ți dai și tu cu părerea. Ca niște oameni mari ce suntem, am ajuns desigur la extrema de a ne da cu părerea fără să ni se ceară și ajung iar la comparația că orice judecată este practic o poluare energetică. Da, poluăm energetic aerul care ne înconjoară prin toate judecățile pe care le emitem. Apoi, cred că judecata mai vine din nevoia noastră de perfecțiune. Și cred că majoritatea dintre voi, dintre noi, că și eu mă identific cu asta, o avem la un moment dat în viață, această tendință de a fi perfect. Și nu e nimic greșit în asta. Dorința de a fi perfect, întrucât noi suntem perfecți în profunzimea noastră, din perspectiva mea. Nu trebuie să o căutăm în afară.
Și important este, când căutăm această perfecțiune în ceilalți, să nu uităm că, iarăși, modelul nostru de perfecțiune nu seamănă cu al nimănui altcuiva. Deci, până la urmă, ne judecăm propria lipsă de perfecțiune atunci când încercăm să-i judecăm pe alții. E clar? Dacă am privit viața ca o mare piesă de teatru, cum îmi place mie să o fac, credeți că Hamlet este mai prejos decât Ofelia? Regele Lear mai prejos decât Bufonul? Sau mai presus decât Bufonul? Molière mai prejos sau mai presus decât Caragiale? Nu, fiecare are rolul său. Fiecare a avut însemnătatea sa, fiecare își joacă roluri și și-l asumă și își joacă cum știe el mai bine până la sfârșitul piesei, adică al vieții. Sau încă o poveste care mie îmi place. Imaginați-vă că bunica voastră se uită pentru prima dată la un film de acțiune, thriller, în care, desigur, personajul principal trece printr-o mulțime de întâmplări care mai periculoase, mai dramatice, care te simt cu sufletul la gură. Însă, ca orice film, ți se arată prin diverse scene că urmează acel pericol în care personajului. Ca urmare, bunica ta începe să se agite în fața televizorului. Ai grijă! Vezi că acolo e un pericol! Etc., etc. Începe să aibă palpitații, se agită acolo lângă tine, devine una cu personajul principal și călătoria sa, la care tu te agiți la rândul tău, sperând să nu facă vreun atac de cor și spui, bunico, dar liniștește-te, e doar un film. La care ea zice, da, mama, așa e, am înțeles. Însă la următoarea fază, iar nu se poate stăpâni și începe să se agite în scaun, iar voi îi spuneți, dar bunico, liniștește-te, este doar un film. Și bunica ta zice, da, mama, așa e, nu mă mai agit. Așa și noi. Când ți se spune de mine, de alții, dar nu judeca man, că lucrurile oricum sunt trecătoare, toate și-au rostul, oricum nu știi totul ca să poți judeca fix, fără masta de informație. Iar judecata de azi nu se potrivește cu acțiunea sau cu întâmplarea de mâine. Noi zicem, da, înțeleg. Însă la o următoarea ocazie, cu prima ocazie, iar judecăm, poate chiar același lucru. Și iar emitem numai judecăți. Haideți așadar să judecăm mai puțin, să ne bucurăm mai mult, să simțim mai mult, să trăim mai mult. Cu cât judești mai mult, cu atât ți se dă mai mult de judecat. Și slavă cerului, asta ar însemna toată viața să ți-o ții într-o judecată. Că, pana mea, în afară te se întâmplă atât de multe lucruri, încât aș spune eu, timpul tău e prețios. Până în alta, vă las pe voi să vă gândiți. Unde sunteți față de acest concept de judecată? Să dați like și share la acest video dacă simțiți că poate ajuta pe cineva să devină mai atent la sine și mai puțin atent la tot ce se întâmplă în afara lor. Și nu în ultimul rând, este ideală o observare de sine. Pace și iubire vă doresc, o săptămână minunată să aveți!